Artiștii când sunt pe val nu mai iau în calcul nimic și nu îi mai interesează nimic. Producătorul i-a înregistrat numele de scenă la OSIMP fără ca el să știe și apoi i-a cerut o sumă super mare de bani să-i dea numele înapoi. Mi-e teamă că Jador n-a avut încotro decât să se conformeze cu situația în care a ajuns. Poate producătorul face mult mai multă muncă decât artistul. Am văzut piese care aveau 10 autori, erau 3 textieri, 4 compozitori și 3 aranjori. Deepfake-ul te pune în niște situații cu caracter sexual sau imaginea ta induce în eroare publicul. Eu, prietenei mele sau surorii mele, nu i-aș mai recomanda să posteze poze în costum de baie sau de la plajă sau de la piscină pe social media. Sfera protecției proprietății intelectuale în România, într-un singur cuvânt. Da, cred că fragil e cel mai bun cuvânt care poate descrie proprietatea intelectuală în România. Legea pe șleau, legea pe șleau. Legea pe șleau. Bine ai venit la podcastul Legea pe șleau. Sunt Lucian Popescu și de peste 2 ani implic tehnologia în domeniul juridic. Astăzi avem o invitată specială, să spun așa, doamna Andra Stelian. Doamna avocată e specializată pe proprietate intelectuală, pe drepturi de autor, înregistrarea mărcilor la nivel național sau european. E activă și ea pe social media, deci știe din interior cum funcționează lumea asta. O să discutăm și despre cum AI-ul îți poate clona vocea și multe alte lucruri. Doamna Andra, proprietatea intelectuală e un domeniu destul de rar în România. Cum ați ajuns aici? Așa cum ai spus și tu și cum îmi place mie să spun, lucrez cumva la intersecția dintre drept și industriile creative. De multe ori treaba asta nu e deloc ușoară, în sensul în care soluțiile clare vin foarte greu pentru că domeniul e destul de complex. Imediat după ce am facultatea, am fost la un interviu la o casă de discuri, unde am și lucrat ulterior. Crearea de conținut mă ajută să vorbesc pe limba clienților, antreprenori și sau artiști, pentru că fiecare video trebuie făcut astfel încât limbajul să fie accesibil și mai puțin juridic, încât oricine se uită să-și dea seama rapid dacă și cum îi se aplică informațiile pe care eu le dau în acel videoclip. Cred că aici e cea mai mare lipsă, să spun așa, între justițiabili și profesioniști în domeniul juridic. Limbajul acesta care în spate, dacă începi să înțelegi termenii, o să observi că nu e de fapt așa de complicat, dar pentru un om care nu are studii în domeniu, sună ca și cum ați vorbi în limba chineză, să fiu sincer. Și de asta am și făcut podcastul ăsta. Vreau să descălcesc puțin termenii ăștia pentru oamenii care ne ascultă. Și am să vă întreb cum sunt clienții care vin la dumneavoastră. Nu știu, descoperă cei mai mulți prea târziu problema sau dați-mi un profil clasic al clientului care intră pe ușa cabinetului dumneavoastră până la urmă. Având în vedere că mă adresez pe de o parte industriilor creative, artiștilor și pe de altă parte antreprenorilor care au business-uri dintre cele mai diverse, nu știu, de la producție de încălțăminte sau accesorii până la ceva mai tehnic, cum ar fi utilaje, profilul clasic al clientului diferă în funcție de aceste două aspecte. Dar pun așa un fel de etichetă, o caracteristică generală, aș spune că majoritatea își dau seama mult prea târziu de ce au nevoie în domeniul ăsta, pentru că mulți dintre ei se focusează să crească business-ul, de exemplu, pe care l-au sau să-și creeze un nume ca artist, muncesc, se ocupă de treaba asta și lasă la urmă sau de multe ori chiar uită cu totul cât de importantă este partea asta de protecție juridică a brandului sau a numelui. Recent am discutat cu un client care mi-a spus că a primit o notificare prin care îi se cerea să nu mai folosească denumirea firmei lui, practic nu cea înregistrată la Registrul Comerțului, dar numele comercial al brandului. Asta după ce el o folosea deja de 5 ani, altcineva venise și îl notificase să înceteze folosința pentru că și înregistrase acea persoană marca și beneficia de protecție juridică. În punctul ăsta oamenii vin și caută o soluție magică care să-i salveze și să fie ceva wow și dacă se poate instant. Cumva, din păcate, soluțiile lor sunt limitate și mult mai costisitoare ca bani. Sunt în barca lor. De exemplu, dacă luăm cazul artiștilor,
Sunt o grupă vulnerabilă din punct de vedere juridic, aș spune așa, pentru că un artist, știi, poate nu ia în calcul cele mai concrete task-uri de care are nevoie ca să se protejeze juridic sau, cum să spun, un artist e un artist. Ia tare mult în calcul, el creează, nu ia tare mult în calcul să meargă să depună nu știu ce hârtii la nu știu ce instituție. Poate programul artiștilor diferă, ei sunt poate mai activi noaptea, atunci au inspirație mai multă. Sunt foarte puțini artiști în toată lumea, nu doar în România, care cumva sunt și antreprenori în același timp. Chiar vreau să apăsăm mai mult pe discuția asta de proprietate intelectuală până la urmă, pentru că sunt N cazuri și la noi în România, Jador sau cine a mai fost, în care practic artistul, care până la urmă el creează piesa, el pierde drepturile de autor, implicit bani, implicit capacitatea de a-și folosi propriul nume de scenă, să zic așa. Sună super academic, proprietatea intelectuală, dar dacă stăm să ne gândim, până la urmă e peste tot, de la un logo de pe un perete de la o cafenea până la, cum am spus, melodia pe care o pui pe TikTok sau cine știe ce culori folosite de un brand de cartier sau un SRL de cartier. Cum ați putea să le explicați oamenilor de ce ar trebui să le pese de proprietatea intelectuală și, nu știu, două tips and tricks pentru ei, cele mai de bază? Da, ca să mă leg puțin și de ce spuneai anterior, într-adevăr, oamenii din industriile creative funcționează puțin diferit în sensul în care se axează mult mai mult pe partea de a crea lucruri frumoase decât pe partea de acte și orice altceva care înseamnă administrativ sau logistică. Asta e normal și eu le spun mereu clienților mei, nu e treaba voastră să vă bateți capul cu actele. Aici tocmai că intervin oamenii ca mine, avocații sau persoanele care se descurcă și contabilii, că și ei cumva au de-a face și cu artiști, în ideea în care lăsați-ne pe noi să ne ocupăm de lucrurile astea și voi ocupați-vă de ceea ce vă pricepeți, respectiv de creație. Ca să mă refer la proprietatea intelectuală, că spuneai că sună academic, da, ea pe cât de academic sună, cumva pe atât de comune sunt motivele pentru care oamenilor ar trebui să le pese de ea. De exemplu, o să-ți dau două, cred eu, cele mai importante motive pentru care ar trebui să le pese. Pe de o parte, cred că oricui ar trebui să-i pese de munca lui de ani de zile și de faptul că ea poate fi ștearsă efectiv cu un burete printr-o notificare și pot fi puși în situația de a construi de la zero notorietatea unui brand care poate a fost construit în ani de zile de muncă și de sacrificii. În al doilea rând, cred că ar trebui să pună cumva în balanță costul înregistrării unei mărci și să se gândească că el e infinit mai mic decât costul unui rebranding sau mai rău al unui proces. Da, oamenii or să vină și or să spună mi-ai trimis o notificare, gata, îl dăm în judecată, că eu am folosit de nu știu cât timp, ok. Putem discuta aici puțin despre anterioritate, adică despre faptul că acea persoană folosise înainte marca sau denumirea, dar asta nu garantează nimic în instanță și nici eu și nici un alt avocat nu poate garanta succesul într-un eventual proces în instanță, pentru că un proces în sine depinde de foarte mulți factori și atunci cumva în loc să stai o perioadă lungă de timp cu sufletul la gură și să dai niște bani mult mai mulți decât dacă ți-ai înregistra o marcă, mai bine faci ce trebuie făcut de la început. Chiar mi-a sărit o întrebare în minte acum. Să luăm un caz concret. Un SRL folosește o denumire și un logo timp de 2-3 ani, să spunem. Încearcă să-și înregistreze marca, îi se respinge și apoi, peste 5 ani, urmează să apară cineva cu același nume. Ce se întâmplă în situația asta? Poate acel cineva care a apărut ulterior să mai încerce să depună pentru a-și înregistra marca odată respinsă de mine? Acum e greu să-ți dau un răspuns fix pe exemplul ăsta și îți spun și de ce. Trebuie să știu de ce i s-a respins marca, pentru că marca în sine trebuie să îndeplinească niște condiții ca să fie admisă.
Dacă ea e prea comună sau prea descriptivă și nu are elemente de creativitate și mi-a respins-o mie, sunt șanse de 99% să ți-o respingă și ție, dacă vorbim strict de aceeași denumire, de exemplu, pentru că, din nou, nici la tine nu va îndeplini condițiile, deci asta nu prea se poate doar în măsura în care a fost respinsă, de exemplu, pentru că nu ai plătit taxele sau ți-au pus ei în vedere că mai au nevoie de anumite informații și tu nu le-ai trimis la timp și atunci ți-au respins cererea. Aici se poate întâmpla ce ai spus și da, tot aici intervin drepturile anterioare, adică anterioritatea mărcii, în sensul în care dacă cealaltă persoană a înregistrat o marcă și tu foloseai deja denumirea, poți face o acțiune în instanță prin care să ceri anularea mărcii, dar, repet, aici deja intrăm pe un teren cu foarte multe necunoscute, în care nu poți garanta nimic, nici eu clientului nu pot garanta, nici clientul nu poate ști sigur. Au fost cazuri în jurisprudența din România unde s-au anulat mărci deja înregistrate de către instanță, doar că de multe ori mai puțin pe partea asta de anterioritate și mai mult au mizat pe partea de rea credință, în sensul în care tu erai vecinul meu de magazin, aveam amândoi magazine, tu erai o stradă mai încolo și deși știai că pe mine mă cheamă la colț SRL, sau mă rog, doar la colț, magazinul din colț, să zicem, tu te-ai dus și ai înregistrat marca la colț. Ok. Adică cu rea credință, de fapt, ai făcut lucrul ăsta cumva ca să nici nu știu cum să spun, să îmi faci mie un rău. Dar, repet, Exact, înțeleg. sunt foarte multe elemente care sunt necunoscute, practic. E ca la o problemă de matematică cu A, B, C, D, deci în instanță, și instanța în sine nu e neapărat soluția magică și nici ceva ce te scoate din orice problemă, indiferent. Eu îmi încurajez clienții și recunosc că eu însă sunt adepta prevenției decât a reparării și încerc pe cât posibil să nu se ajungă în instanță, pentru că e mult mai bine și pentru client, care nu va avea costurile de onorariu de instanță, ci eventual va avea niște costuri de consultanță. Și ca timp, că mănâncă timp și pentru client și pentru mine. Ți-am zis, nu știi la ce să adică știi în principiu la ce să te aștepți, doar că nu ai nicio garanție. Aș vrea să începem cu baza și să explicăm puțin atât mie cât și oamenilor până la urmă care e diferența, de exemplu, dintre drepturi de autor și marcă, că tot am discutat acum, pentru că oamenii confundă. Eu am un logo, am, nu știu, un nume de firmă, ce e protejat mai exact sau ce mi-am înregistrat eu? Marca, am drepturi de autor pe logo, cum funcționează? E puțin sketchy. Ca să-ți răspund la întrebarea ce am eu, ai și de una și de alta. Ai și drepturi de autor și ai posibilitatea să ai și o marcă înregistrată. Dacă mergem pe exemplu tău cu logo, pe de o parte vorbim de drepturile de autor, adică drepturile asupra creației logo-ului, dacă tu l-ai desenat, tu l-ai conceput de la zero, iar aici drepturile de autor sunt ale tale fără să fie nevoie să le înregistrezi undeva sau să documentezi orice legat de chestia asta. Dacă tu vrei ca acel logo să-ți fie o imagine recognoscibilă a firmei, adică să te știe lumea că brandul X are logo Y, nu știu, uite, putem să dăm un exemplu, Coca-Cola, toată lumea recunoaște sigla de la Coca-Cola sau de la Adidas sau de la Nike. Pentru ca tu să ai drepturile exclusiv de a folosi acest logo, intervine înregistrarea mărcii. Tu te vei duce cu acel logo și îl vei înregistra fie la nivel național la OSIM, de exemplu, la Oficiul de Stat pentru Invenții și Mărci, fie la EUIPO, care este organismul similar OSIM, doar că la nivel european, sau la WIPO, unde vei avea protecție la nivel internațional. Da, știu că s-ar putea să zică lumea, de ce să-l mai înregistrez ca marcă dacă eu oricum am drepturile de autor asupra logo-ului, că eu l-am creat. Aici o să intervin și o să zic că dacă vrei să-l folosești liniștit și exclusiv, e mult mai ușor să dovedești proprietatea unei mărci prin certificatul ei de înregistrare decât să dovedești că tu de la zero ai creat acel logo.
Drepturile de autor sunt pentru creația în sine, iar marca este on top of it. Aș vrea să ne explici puțin și de denumirile astea super pompoase, OSIM, EUIPO și ai mai menționat una. De ce WIPO. dacă... WIPO, exact. De ce dacă eu vând doar în România, de exemplu, aș avea un avantaj să o înregistrez la EUIPO sau la WIPO? Cum funcționează partea asta? Da, cred că întrebarea asta nu are un răspuns închis. Asta pentru că depinde cum și ce vinzi. Dacă vinzi, de exemplu, pantofi la magazinul din colțul blocului, înregistrarea mărcii în România, adică la OSIM la nivel național, e mai mult decât suficientă. Dacă însă vinzi diverse alte lucruri prin platforme de genul EMAG sau Amazon sau orice alt marketplace și clienții tăi sunt și din afara țării sau se fac livrări europene, atunci te duci către European Union Intellectual Property Office, adică EUIPO, scris ca și acronim. Dacă cumva ești sau plănuiești să te extinzi, nu știu, la nivel internațional, atunci și vrei să depășești cumva granițele Europei, va trebui să te duci la WIPO, care e organismul la nivel internațional care se ocupă de înregistrarea mărcilor și prin care tu vei avea protecție juridică asupra mărcii în toată lumea, practic. Depinde, ți-am zis, e foarte greu să-ți dau un răspuns închis pentru că depinde foarte mult de ce faci tu exact, ce vrei tu să faci cu produsele alea sau ce faci cu firma ta. Da, deci putem spune că WIPO e tăticul lor, acolo dacă ai înregistrată marca, nu prea ar trebui să mai ai probleme global. Mă gândesc că aici vorbim deja despre branduri globale. Acestea au cel mai mare interes să-și înregistreze global logo-ul până la urmă și marca. Scuze-mă că te-am întrerupt. De multe ori e inutil pentru micii antreprenori să facă asta și din punct de vedere al costurilor și având în vedere poate specificul business-ului lor. Cred că OSIM-ul sau cel mult EUIPO ar trebui să fie suficiente. Chiar am văzut că Uniunea Europeană alocă fonduri pentru treaba asta în 2026. Puteți să ne spuneți concret cum putem aplica sau dacă aplică cineva din România la programul ăsta? Da, într-adevăr e un program care se derulează până în decembrie 2026, a mai fost și în anii anteriori. Procesul de aplicare e mai mult sau mai puțin complex. Ideea e să-ți faci un cont pe un site destinat al Uniunii Europene și să completezi acolo informațiile solicitate. În principiu trebuie să știe oamenii că poți să aplici dacă ai un IMM, adică o firmă mică, care e înregistrată într-o țară din Uniunea Europeană, dacă ai mai puțin de 250 de angajați și o cifră de afaceri mai mică de 50 de milioane de euro. De asemenea, cred că mai e bine de menționat că acest grant, acest voucher e de 75% din costurile oficiale, dar nu poate depăși 700 de euro. Tot legat de acest grant, că lumea cumva crede că aplici acolo și gata, mi-au dat banii și apoi eu am bani să-mi înregistrez marca, lucrurile nu funcționează cam chiar așa pentru că acel fond în primul rând e același pentru toate statele Uniunii Europene, asta înseamnă că banii se termină rapid, iar în al doilea rând tu aplici pentru fond, primești acceptul, ți se spune acolo câți bani urmează să ți se dea, doar că tu ulterior aplici pentru marcă, plătești din buzunarul tău taxele pentru acea marcă și abia apoi ți se returnează banii. Deci nu e că nu trebuie niciun ban că îmi dă UE, bani e că aplici mai întâi, ei verifică dacă tu ești eligibil și apoi îți rambursează banii după ce tu deja ai plătit taxele de marcă din banii tăi. Da. Calculă treaba asta, să zic așa. Aș vrea să vorbim puțin despre muzică. Și aici o să iau un exemplu pe care toată lumea îl știe. Cred că e vorba de cazul Jador. Omul e super cunoscut în România până la urmă. Cred că orice român îl știe mai mult sau mai puțin. Producătorul i-a înregistrat numele de scenă la OSIM fără ca el să știe și apoi i-a cerut o sumă super mare de bani să-i dea numele înapoi. A fost super nașpa, i-a șters toate melodiile de pe YouTube de Crăciun. Omul cred că a pierdut super mulți bani și super mult rici în primul rând. Explică-ne puțin cum e posibil să îi fi luat altcineva numele lui de scenă.
Și-a Uh, pierdut propriul nume, practic. Da, deși pare ireal, incredibil, se poate să pățești asta, cel puțin în primă fază. Acum hai să-ți explic puțin și de ce. O să trebuiască să ne întoarcem la discuția anterioară legată de mărci, pentru că și numele de scenă al artistului, din punct de vedere legal, este tot o marcă. Și pentru ea contează cine a înregistrat-o primul. E adevărat că, așa cum ziceam și mai devreme, această marcă poate fi anulată în instanță, dar până să te dezmeticești cu instanța și până instanța să dea o hotărâre definitivă, mi-e teamă că Jador n-a avut încotro decât să se conformeze cu situația în care a ajuns. El are, în procesul ăsta de înregistrare al mărcii, de la data depunerii mărcii, de când primești practic numărul de înregistrare, ai 2 luni în care practic tu, cel care ai depus-o, trebuie să aștepți ca alții să vină să depună opoziție, adică să facă contestație, să vină să spună nu-mi convine că uite, ăsta e numele meu și l-a înregistrat el și nu eu. Mhm. Intervine iarăși poate puțin neștiința oamenilor. Aceste mărci, când sunt depuse spre înregistrare, se publică într-un buletin de proprietate intelectuală unde oricine poate să verifice practic dacă e vreo marcă care i-ar putea încălca lui drepturile sau munca. Ok, sunt sigură că nici Jador și nici alți artiști sau alți antreprenori nu stau toată ziua bună ziua și verifică dacă marca lor e înregistrată, doar că Jador e un nume mare la noi în România de ceva ani. Mhm. Cumva tocmai neștiința sau faptul că nu a avut în preajma lui oameni care să-l îndrume l-a adus în această situație și atunci probabil nu am verificat sincer, dar există o mare șansă să fie deja un proces pe rolul instanțelor pentru marca Jador, pentru că mă îndoiesc că a lăsat o baltă și a stat Mhm. cu minte să-i se întâmple asta în continuare. Doar că, din păcate, în primă fază, da, a pierdut niște bani, nu mai spun de nervi, frustrare și alte lucruri. Oricum, vreau să mă pun și în poziția producătorului până la urmă, pentru că de multe ori poate producătorul face mult mai multă muncă decât artistul. Artistul se prezintă cu mâinile în buzunar și se duce la microfon și înregistrează și atât. Iar producătorul se ocupă de toată partea de promovare, colaborări, etc. Ce mai fi în domeniul muzicii. Și cumva nu văd neapărat ca pe o reavoință ce a făcut producătorul. Până la urmă e și munca lui în acel brand, în acea imagine. Poate chiar el a construit-o, poate chiar el a venit cu ideea cu numele. Acum și, cum să spun, artiștii când sunt pe val, nu mai iau în calcul nimic și nu îi mai interesează nimic. Știți la ce mă refer? La modul că... Da, se interesează mai puțin de Exact, partea tehnică, practică a exact, lucrurilor. asta vreau să spun. Um, Mi se pare așa, e foarte gri și oricum nu știm noi toate datele problemei, dar nu m-aș arunca să pun cenușă în cap uneia dintre părți. Cred că e o zonă gri acolo și cine știe ce înțelegeri au fost și în trecut între ei în privat. Și asta contează super mult. Exact. Tocmai de asta am spus că probabil va interveni instanța și va tranșa problema, care va avea în cele din urmă toate datele și va lua o decizie conformă cu realitatea și cu ce există în practică. Pentru că așa să ne dăm cu părerea, putem eu să țin cu Jador, tu să ții cu producătorul sau invers, dar nu e deloc productiv în sensul în care nu știm toate datele, dar da, la o primă strigare se pot întâmpla și lucruri de acest fel. Mhm. Aveam notate aici niște denumiri foarte pompoase și voiam să aflu ce înseamnă. E vorba de UCMR, ADA, Credidam și UPFR. Sunt ceva organisme care colectează drepturi în România, dar nu cred că nimeni nu știe despre
ce înseamnă ele și de la ce vin aceste abrevieri. Ne puteți explica? Da, sigur. Hai să le luăm pe rând. Spuneai de UCMR. UCMR-ul se ocupă de protejarea drepturilor de autor într-un limbaj artistic, adică cine a scris piesa, linia melodică, versurile, cine a făcut aranjamentul. Mai departe, Credidam se ocupă de drepturile conexe dreptului de autor, adică pe șleau drepturile artiștilor interpreți, cine interpretează piesa respectivă și colectează drepturile pentru interpretare. UPFR se ocupă de drepturile producătorilor de fonograme, adică de drepturile celui care deține masterul piesei, adică înregistrarea sonoră. De cele mai multe ori, dacă e vorba de artiști care lucrează sau sunt sub umbrela unui label, a unei case de discuri, producătorul e casa de discuri și atunci el va fi înscris la UPFR ca și producător de fonograme. Am încercat să fiu cât de succintă și cât de clară. E super interesant. Deci, cumva, e o separare între cine scrie versul per se sau cine o cântă de cine o înregistrează, cine face mix masterul și produsul final până la urmă. Pot Da, fi, pot, de exemplu, să dețin drepturile doar pe versuri și pe mix master altcineva și pe, nu știu, instrumental altcineva? Pot fi bineînțeles. împărțite? Am văzut piese care aveau 10 autori, erau 3 textieri, 4 compozitori și 3 aranjori și erau persoane diferite și e perfect ok. Că da, se întâmplă și ca artistul să-și scrie el piesele și să apară el la text și la compoziție, asta e adevărat. Dar și în cazul ăsta, de cele mai multe ori, vine o a treia persoană, aranjorul sau producătorul, care le pune pe toate la oaltă și face mixul, masterul și așa mai departe. Deci, da, pot fi implicați fără număr oameni într-o piesă și nu are legătură că dacă cineva o cântă, tot ăla trebuie să fie trecut și ca textier sau ca și compozitor, decât dacă chiar a lucrat la piesă. Asta e super interesant. Chiar nu aveam habar și cred că de acum încep să se lege și multe inside-uri, backstage-uri, backstage-ul industriei. Cred că apar tot felul de scandaluri și de polemici. Am văzut că la un moment dat foarte mulți artiști din România, cred că vreo 200-300, și printre care și cei mai mari, au avut ceva, au încercat să semneze ca un fel de petiție, ca un fel de scrisoare pentru a modifica ceva în legea drepturilor de autor. Ce s-a întâmplat cu ideea aia? S-a schimbat ceva până la urmă sau care a fost faza? Da, momentan nu s-a schimbat nimic, știu la ce te referi, când și Tudor Chirilă și Irina Rimes și cred că au fost și niște proteste. Așa cum ziceam, momentan nu s-a schimbat nimic. Guvernul, din câte știu eu, a făcut un pas în spate și a cerut reluarea consultărilor. Asta înseamnă că lucrurile deocamdată funcționează fix la fel ca înainte, adică restaurantele, mall-urile, barurile, cafenelele plătesc o singură licență către organismele de gestiune colectivă, adică către UCMR, Credidam și așa mai departe, iar acestea distribuie banii către producători, artiști și autori ulterior. Asta înseamnă că e cum să zic, o licență colectivă. Adică barul sau restaurantul plătește o singură dată taxele care sunt stabilite prin regulamentele acestor organisme de gestiune colectivă, urmând ca în baza mandatelor de gestiune pe care artiștii sau autorii le-au dat, practic pe care membrii UCMR sau Credidam sau UPFR le-au dat acestor organisme, ei își vor primi banii conform contribuției lor, pentru că tu acolo când te declari ca autor, să zicem, la UCMR, tu te duci și spui, eu sunt textier la piesa X, uite, asta e piesa, eu ca textier la piesa X trebuie să iau 20% din banii de pe piesă. Și atunci, tocmai că din banii pe care ei încasează, 20% se va duce către acea persoană care deține acest procent din piesă, sau mă rog, din textul piesei, ca să fiu mai clară. Până la urmă, toată legislația asta protejează artistul, pentru că, cum ați spus și dumneavoastră, ajung, cred că, dacă nu era legislația asta, sau cu siguranță sunt cazuri în realitate în care ajung să lucreze pro bono, să facă voluntariat, să spun așa, mulți artiști și nu din proprie voință. Asta e important. E o polemică adevărată în ultimii ani. AI-ul și proprietatea intelectuală, apar deja tot felul de procese, tot felul de discuții. E subiectul momentului, aș spune. Eu Da. folosesc ChatGPT să luăm un exemplu concret. Fac textele cu ChatGPT, la fel cu ChatGPT sau cu Google Banana Pro.
îmi generez un logo și cu Suno, nu știu dacă știți de aplicația aia, generez Da, muzică. Că da. acum a și fost E Lolita prietenul Cercel cel mai sau bun al cum... artiștilor, Suno. Al multora Exact, dintre uite. ei. Asta încerc să spun. A cui sunt drepturile? Mi se pare că e un amalgam total și a avansat prea mult tehnologia în raport cu legislația în privința asta. Da, într-adevăr, tehnologia a făcut niște pași mulți în fața legislației care n-a putut să țină pasul, din păcate, cu rapiditatea cu care s-au dezvoltat tot felul de platforme de genul acesta. Trebuie să zic aici că legea din România nu recunoaște ca fiind autor decât o ființă umană, adică nu poți să treci ca textier sau ca și compozitor, cine ți-a făcut linia melodică sau textul, pe Suno, pentru că nu o Mhm, să-ți accepte nimeni piesa la înregistrare, de exemplu, la UCMR. La logo, de exemplu, dacă mă refer la un logo creat cu AI, aici discuția se schimbă puțin, pentru că da, tu îl poți folosi dacă e făcut cu inteligența artificială, doar că s-ar putea să întâmpini probleme când vrei să-l înregistrezi ca marcă. Ideea e că aceste platforme cu inteligența artificială, chiar și cele la care plătești un abonament și ai dreptul de folosință a materialelor pe care ți le creează, nu-ți garantează neapărat că nu va mai exista altcineva care va avea o chestie la fel sau similară cu tine. Iar asta deja cumva e un potențiator foarte mare de a crea conflicte mhm. în zona asta de proprietate intelectuală. Tocmai de asta nu știu dacă artiștii sau cei care creează logo-uri sau au firme ar trebui să se bazeze într-o atât de mare măsură pe inteligența artificială. Recunosc că și eu, probabil și ca orice persoană care cumva se descurcă cât de cât cu tehnologia, o folosim sau mai întrebăm una alta, doar că lucrurile alea trebuie trecute printr-un filtru, nu trebuie luate de bune. AI-ul sau platformele de genul ăsta nu țin locul nici unui artist, instrumentist, nici unui textier, nici unui compozitor, nici unui aranjor, nici unui avocat, nici unui doctor, adică trebuie cu o limită folosite toate Mhm. platformele astea cu inteligență artificială, că e inteligență artificială. Exact. Face ce îi spui și dacă o contrazici de 10 ori o să-ți dea dreptate. Mhm. Probabil cu toții am încercat sau i-am spus vreodată lui ChatGPT, n-ai făcut bine sau nu e așa și el zice, da, ai dreptate. Păi și cu ce mă ajuți dacă tot eu trebuie să te corectez? Tot în direcția asta, ca în orice direcție, eu sunt adepta folosirii cu măsură a acestor instrumente și să nu cumva ne ia locul, plus că un AI nu o să poată transmite sentimental aceleași lucruri ca un artist care probabil și-a scris el sau au scris alții pentru el melodia, că nu e același lucru. AI-ul nu are un suflet, n-a suferit nici din dragoste, nu e supărat nici că i-a plecat iubita și atunci nu o să fie la fel, chiar dacă poate sună mai bine decât o piesă făcută exclusiv uman. AI-ul doar ne oferă superputeri și ne amplifică ceea ce noi avem deja. Aici e cheia, să spun așa, și eu iau exemplul concret, cum să spun. Datorită AI-ului, că nu e din cauza, cred că lucrez la capacitatea a 5 oameni care n-ar folosi AI-ul. La modul ăsta se simte în diferite domenii, cum am spus, pentru că poate în tech ajută mai mult, poate în avocatură încă e la un nivel mai jos. Variază foarte mult de domeniu, dar ce e cert e că ăsta e prezentul și ăsta e și viitorul. Și voiam să trec la iar un caz foarte ciudat, aș spune, pentru, nu știu, dacă ne zicea cineva acum 20 de ani că o să se întâmple asta, poate spuneam că suntem nebuni. Vorbim de Kaby Lame. E cel mai urmărit om de pe TikTok, e acel influencer din Italia care făcea sketch-urile alea super scurte, mute. În ianuarie 2026, anul ăsta, acum câteva luni, și-a vândut compania pentru aproape $1 miliard, deci omul deja e miliardar, dar ce e cel mai interesant aici, că deal-ul a inclus să îi se creeze de către o companie chineză un digital twin, un geamăn digital, compania care i-a cumpărat drepturile lui Kaby Lame, practic,
și-a făcut un contract în așa fel încât să poată folosi fața, vocea, gesturile sau să antreneze un AI pe toate treburile astea non-stop. Adică, practic, omul și-a vândut identitatea și s-ar putea să se uite pe internet și să apară în 30 de locuri în același timp. Cred că e primul sau printre primele cazuri din lume care prevede treaba asta sau poate ori mai fi. E legal? Cum vedeți dumneavoastră treaba asta și dacă ce părere aveți în legătură cu dacă se va întâmpla în România vreodată treaba asta? Nu e exclus să se întâmple și în România și știu că pare SF, wow, nemai întâlnit ceva extraordinar, dar într-un limbaj juridic chestia asta e destul de comună și se numește cesiunea sau licențierea drepturilor de imagine. Adică se întâmplă deja și la noi de mulți ani și chiar artiștii își licențiază sau cesionează drepturile de imagine atunci când semnează cu casele de discuri. Asta înseamnă că casa respectivă de discuri îi administrează, ca să spun cu ghilimelele de rigoare, drepturile de imagine în sensul în care hotărăște poate dacă va fi imaginea unui brand sau a unui altui brand sau dacă va vorbi sau nu știu, va avea într-un videoclip un product placement, adică o plasare de produse, nu știu, un suc sau o apă dacă va apărea acolo, asta e tot, se leagă cumva tot de cesiunea drepturilor de imagine și deși poate cazul Kaby Lame a făcut-o să fie așa ceva extraordinar, extraterestru, ea nu e întocmai. Practic, el a fost de acord ca imaginea lui să fie folosită de acest digital twin, doar că sunt absolut sigură că și-a păstrat prin contract un oarecare control și niște limite ferme legate de ce și pentru ce poate acel digital twin să facă, în sensul în care nu poate mâine să apară un digital twin infractor sau, nu știu, un digital twin care se duce în zona asta de conținut pentru adulți. Mai mult ca sigur, oamenii au stabilit niște condiții clare pe care noi nu avem de unde să le știm și tocmai din cauza asta, pentru că avem informații puține, pare extraordinar. Da, mi s-a părut foarte interesant în componenta asta de Digital Twin. Asta cumva poate e un element nou, dar cum ați spus, cred că sigur și-au setat un anumit cadru și anumite limite maxime, să spun așa. Da. Iar mi se pare zona asta de deepfakes. E foarte, foarte grav, aș spune eu, ce se întâmplă. Deja vedem țări, cum ar fi Danemarca, cred, care a adoptat o lege prin care îți dă practic copyright pe propria față și voce, dacă nu aveam deja până acum, să spun așa. Tehnologia a avansat enorm și se pot crea deepfake-uri insesizabile. Și aici, sincer, cred că ține foarte mult și de conduita preventivă a fiecărui om care postează pe social media. Adică, ca să fiu direct și pe șleau, să zic așa, eu, prietenei mele sau surorii mele sau mătușii mele, de exemplu, nu i-aș mai recomanda să posteze poze în costum de baie sau de la plajă sau de la piscină pe social media. Asta ar fi unul. Doi, ar fi copilul meu, la fel. Aș evita pe cât posibil să-l mai postez pe social media. Și trei, cum am spus, cred că afișarea asta excesivă poate aduce dezavantaje, dacă nu acum, poate pe termen lung. Știi? Poate par nebun că spun treburile astea, dar cum să spun, eu asta spun celor din jurul meu. Cum Da. vedeți dumneavoastră partea asta și dacă apare mâine un deepfake cu mine pe internet, ce aș putea face azi, eu în România, versus azi cineva din Danemarca? Și în România să știi că, deși nu se discută neapărat despre lucrurile astea, juridic ai mai multe variante. De exemplu, poți să faci ca și prin pas, să zic așa, o plângere la ANSDPC, care e autoritatea care se ocupă de încălcarea prevederilor GDPR și ulterior sau concomitent cu plângerea poți să faci și o acțiune în instanță bazată tocmai pe dreptul de imagine. În schimb, dacă te duci cumva mai adânc în problemă și deepfake-ul îți afectează poate reputația sau te pune în niște situații
cu caracter sexual sau imaginea ta induce în eroare publicul în scopul ca persoana care a creat-o să obțină anumite foloase materiale, bani de exemplu, atunci poți să faci chiar și plângere penală pentru diverse infracțiuni, cum ar fi înșelăciune, hărțuire, fals intelectual, în funcție de cazul practic în care te afli. Și ai și în România, lunii aprilie 2026, mai multe variante pe care să le accesezi, dar sigur, așa cum ziceam și mai devreme și cu riscul de a mă repeta, prevenția e cea mai bună apărare și cred că ar trebui limitate afișările publice sau, mă rog, nu neapărat că limitate în sensul că scoase de tot, dar cred că trebuie să avem din ce în ce mai multă grijă în ce ipostaze ne afișăm în online, ce spunem, pentru că și cuvintele pot fi scoase din context și dacă tai ce a fost înainte și ce a rămas, ce a fost după, s-ar putea să-ți rămână poate o părere sau o idee care poate fi cu ușurință huiduită de o lume întreagă, pentru că știm că lumea se aprinde foarte repede și sunt mulți influenceri sau creatori de conținut sau artiști care, vrând să spună ceva scos din context, acel ceva a ieșit altceva și efectiv au fost linșați de opinia publică, poate neavând nici cea mai mică idee sau nici măcar nu s-au gândit când au spus lucrurile respective. Deci da, protecția și prevenția e cea mai bună apărare de lucruri de genul ăsta. Exact. Și acum sunt modele care se antrenează pe imagini, nu trebuie să facă nimeni altceva decât să facă 5 screenshot-uri de pe Instagram și să le urce într-un model care nu are limite, de exemplu, pe generare de imagini. Da, acum am spus, ca om simplu aș avea puțină grijă în viitor și pe partea asta. Aș vrea să o văd puțin și perspectiva dumneavoastră din cabinet. De exemplu, să ne dați câteva exemple de cazuri mai diferite, să zic așa. De exemplu, ați avut pe cineva care, nu știu... Am avut recent și o situație cu o cafenea care tot la fel funcționa sub o anumită denumire de niște ani de zile și a trebuit să-și facă rebranding complet pentru că altcineva înregistrase denumirea. Aici, desigur că rebrandingul a fost costisitor și ca timp și ca bani și cumva eu nu am putut să-i ofer o altă soluție pentru că erau mici șansele de a câștiga în instanță și nu obișnuiesc să încurajez oamenii să meargă în instanță doar pentru că au acest drept, în sensul în care eu le pun pe hârtie care sunt, nu știu, poate șansele reale și le spun și avantaje și dezavantaje, iar decizia nu... Deci da, există și sunt mult mai multe, aș putea poate să-ți dau încă 5, 6, 7 exemple din aceeași serie. Dați-mi, vă rog, cel mai absurd caz care vă vine prin minte acum, nu știu, partea asta de drepturi de autor, presupun că aveți cazuri interesante. Da, dar cred că cu toate astea, unul care mi-a rămas în cap încă de pe vremea când nu eram avocat, dar acum îl văd cu ochii unui avocat, într-un orășel mic de provincie din România exista niște restaurante, deci să-l numim un lanț de restaurante care copia fidel, adică denumirea era aceeași cu cea a unui lanț de fast food-uri mondial, internațional. E adevărat că mâncarea nu era neapărat identică cu cea a fast food-ului, în schimb denumirea și conceptul, ca să zic așa, erau cât se poate de similare. Nu știu dacă mai există, s-ar putea ca cei de la fast food să nu fi aflat niciodată despre acest lucru, pentru că nu cred că vin din state să caute orășelele mici din România, dar cu toate astea este... Cel puțin cu ochii de acum e ireal să faci așa ceva și să te trezești tu, nu știu, că de mâine te cheamă McDonald's, KFC și să mergi pe principiu că nu o să mă descopere nimeni. Nu știu, repet, dacă l-au descoperit sau nu, dar chiar și așa... Pe principiul trainingurilor Abibas. Da, exact. Doar că se numea la fel, nu era nicio diferență, nici măcar Abibas nu era tot Adidas, ca să merg pe același exemplu. Pentru partea de influencer și de creatori de conținut, că sunt super mulți încep să apară din ce în ce mai mulți în România, unde se strică cel mai des treaba? Drepturi de autor pe muzica folosită în clipuri sau unde și-au cel mai mult?
Pe muzica folosită pe conținut, să știi că cel puțin dacă vorbim despre TikTok, lucrurile sunt destul de safe pentru că TikTok are o librărie a lui pentru care a plătit deja niște licențe de muzică și atunci dacă ai observat și când faci videoclipuri pe TikTok și dacă alegi o muzică, el cumva verifică să fie ok din punct de vedere al drepturilor de autor. Cunosc că din punct de vedere digital, exact nu știu cum funcționează alte platforme în ideea asta de a împrumuta muzică cumva din biblioteca lor. La TikTok știu sigur pentru că m-am lovit de această situație eu însă făcând videoclipuri acolo și a trebuit să stau să verific. Dacă trec puțin de zona asta de muzică și mă duc și la o altă problemă care, deși e mai puțin discutată, mult mai des întâlnită, este aceea oamenilor care folosesc poze de pe Google sau de pe internet în general, pentru site-urile sau pentru a-și face publicitate afacerilor pe care ei le au. Asta a fost și cazul unui salon de înfrumusețare care publicase niște poze foarte frumoase luate de pe Google și care acum e în proces cu autorul pozelor pentru utilizare fără drept. Asta pentru că oamenii cumva au tras concluzia că Google e un fel de sacoșă imensă de poze, informații, din care pur și simplu un sac în care bagi mâna și iei ce-ți trebuie, fără să plătești nimic, fără să intereseze pe nimeni ce faci cu lucrurile alea. Da, poți să iei o poză de pe Google, să ți-o printești și să o pui poster în cameră, că nu o să vină nimeni să te întrebe de ce ai folosit-o. Deci ar trebui să mă păzesc ca să nu pățesc ce a pățit Jador, dacă tot am discutat despre el. Pas cu pas, dacă se poate. În primul rând ar trebui, după ce faci piesa în studio, să nu ieși fără să ai o hârtie semnată de autor și de producător în care să fie stabilite procentele fiecăruia. Fără hârtia asta nu poți să înregistrezi piesa la UCMR sau la Credidam și de asemenea, dacă nu ai această hârtie și mergi pe principiu că o vei scrie mai târziu și apuci să lansezi piesa, s-ar putea ca producătorul sau alt autor în loc de 15% să ceară 30%, iar tu vei fi pus în situația în care va trebui să accepti dacă vrei să-ți înregistrezi piesa. Deci ca să evităm situații de genul ăsta, nu pleci din studio fără o hârtie în care e semnată de toată lumea și care se menționează procentul fiecăruia. Asta în primul rând, iar în al doilea rând ar trebui să te gândești serios, cel puțin dacă ești un artist în ascensiune sau dacă cumva ai făcut o piesă și a bubuit, a devenit virală, să te duci repejor să-ți înregistrezi numele de scenă, că s-ar putea să mai fie și altcineva care se gândise la numele ăla și căruia i-ar prinde foarte bine o notorietate pe care tu tocmai ai creat-o. Deci ar trebui să calculăm de 10 ori și abia 11 oară să facem pasul pe bune. Da, poți să spui și așa. Eu sunt, de exemplu, creator de conținut, la fel, postez pe toate platformele și cineva, de exemplu, îmi fură reel-urile, dar nu le distribuie sau le pune pe story și mă etichetează, le înregistrează în dispozitivul lui și le repostează ca și cum ar fi al lui. E ilegal sau, nu știu, e doar o problemă de etică? Dacă nu te creditează în sensul de a da repost efectiv ca să se vadă de unde a plecat videoclipul sau dacă nu scrie acolo preluat de la, mă rog, asta e doar un exemplu de a scrie, nu ești creditat tu ca autor, da, sigur intri pe partea de furt, să zicem, de proprietate intelectuală, în sensul în care tu îl poți da în judecată pe omul ăla că ți-a luat drepturile și le-a însușit ca și cum ar fi ale lui. Am luat și eu, la rândul meu, o imagine de pe Google și cineva o repostează, eu pot să o dau în judecată pentru că mi-a făcut postarea sau aici deja e super complicat? E un pic mai complicat decât pare aici, dar ca să nu ajungi în situația asta, cel mai bine ar fi ca tu să dai tag sau să scrii că poza este a, nu știu, a persoanei X sau e luată de pe site-ul Y, pentru că în felul ăsta cumva tu ți acoperi spatele, ce face altul care repostează de la tine mai departe e treaba lui și cumva și el putea avea acces la poza aia de pe Google dacă e publică, astfel încât nu neapărat că a luat-o de la tine, ci a luat-o practic de la cel care a creat-o sau a făcut-o publică. Aș vrea să merg și în partea asta altă de baricade. Primesc o notificare în care cineva
acționează cum ar veni că le încalcă marca sau le încalcă drepturile de autor. E grav, mă panichez, nu știu, șterg tot ce prind peste tot de pe internet sau cum, ce ar trebui să fac? Nu te panica, în primul rând, pentru că nu o să te ajute. În al doilea rând, nu începe să suni și să trimiți e-mail-uri, mesaje pe WhatsApp celor de la care ai primit notificarea, pentru că s-ar putea doar să înrăutățești lucrurile. Cred că dacă nu te pricepi la treaba asta, ar trebui să vorbești cu un avocat sau cu o persoană care te poate îndruma în sensul de a face pașii în ordinea corectă și pașii corecți pentru a ieși cât mai puțin șifonat din situația asta, pentru că de multe ori clienții se grăbesc și zic lasă că până vorbesc cu un avocat mă duc eu, încerc eu să rezolv, hai că poate ne înțelegem și de multe ori s-ar putea să-și facă fără să știe niște probe împotriva lor. Adică Se pentru că ei autoincriminează. neavând cumva această experiență juridică, nu știu să se gândească și la ce se întâmplă dacă, ce se întâmplă când eu deschid gura, ce se întâmplă când îl sun pe ăla de 700 de ori pe zi să-i spun, ai nene, nu vrei tu să ne înțelegem noi, că uite. Deci cel mai simplu este să te duci către un avocat și să-l lași pe el să te îndrume și să-ți ghideze pașii pe care tu trebuie să-i faci, astfel încât să minimizezi pe cât posibil situația sau conflictul. Dar totuși aș fi curios, cred că lumea nu prea știe treaba asta, cât costă în general un avocat de proprietate intelectuală, de mărci, de drepturi de autor. Nu știu, e accesibil, e un motiv pentru care antreprenorii, artiștii nu accesează serviciile pe atât de des cât ar fi nevoie. E accesibil, lumea fuge de avocați de obicei, indiferent de domeniul în care activează sau ajung la ei doar dacă chiar arde și e super apăsătoare problema aia, tocmai din cauza faptului că să mă duc la un avocat e scump. Până nu te-ai dus și ai întrebat pe avocatul respectiv cât mă costă, tu practic tragi o concluzie fără să ai toate informațiile. Pentru că și eu vreau să-mi cumpăr o pereche de pantofi și o să zic nu mi cumpăr că sunt scumpi, dar până nu intru pe site sau unde vând oamenii aia pantofi, eu nu știu să zic dacă sunt scumpi sau ieftini pentru bugetul meu, ci s-ar putea să fie doar o percepția mea legată poate de brandul respectiv, dar poate îi prind la reduceri sau poate, habar n-am, e 2+1 gratis. Ok, la avocați nu e așa, dar ca să înțeleagă lumea ideea, dă un telefon, întreabă, interesează-te, că maxim de ce se poate întâmpla e ca omul ăla să-ți spună o sumă și tu să spui ok, îmi depășește bugetul și n-a pierdut nimeni nimic, că tu oricum n-aveai avocat, deci nu e ca și cum l-ai pierdut, iar avocatul oricum n-avea client, deci n-a pierdut nici el nimic, ca să spun așa. Nu e doar pentru corporații treaba asta cu avocatul în proprietate intelectuală. De multe ori în zona asta lucrurile se rezolvă poate doar cu achitarea onorarului pentru o ședință de consultanță juridică sau doar a onorariului pentru înregistrarea mărcii. Asta dacă nu cumva mai târziu vrei să plătești onorariu pentru un proces în instanță, care este infinit mai mare decât o ședință de consultanță sau decât înregistrarea unei mărci, pentru că și munca avocatului este infinit mai complicată în instanță decât pe partea asta de consultanță. Și atunci, înainte să fugi sau să tragi concluzii pripite, mai bine te duci și vezi dacă îți permiți. Poți să întrebi un avocat, poți să întrebi 2, 3, 5, uite cum aveți voi platforma. Că nu te oprește nimeni dacă ți-a spus un avocat, nu știu, o sumă care nu e în bugetul tău, nu te ține nimic să nu te duci și la alții să verifici. Că noi nu avem o grilă standard de onorarii. Ok, avem niște onorarii minimale de la care trebuie să plecăm, dar de aici și până la avea toți onorariile la fel nu e cazul. Adică fiecare lucrează, poate mie, nu știu, eu sunt specializată în proprietate intelectuală, poate mie o oră. Poate unui avocat care face altceva în general și în subsidiar proprietate intelectuală ia 2 ore sau 3 ore, automat că onorariile diferă și în funcție de munca depusă. Exact, e o profesie liberală până la urmă, dar asta e ideea că ca și la medic, ca și la mecanic, ca și la orice altceva până la urmă, dacă lași buba să crească, apoi vei avea mai mari probleme și costuri mai mari într-un final. Nu e doar așa clișeic sau, cum să spun, asta spune toată lumea și trebuie să ai prevenție.
încerc să văd și perspectiva oamenilor, știi? Pentru că, ok, îmi spui să merg la doctor, dar stai să vezi că nu am bani să merg la doctor, pentru că asta e altă problemă. Dar asta încerc să spun și matematic, dacă o iei, tot e mai eficient să abordezi specialiști în situații preliminare. Asta e ideea. Nu o să dai faliment. În primul rând, dacă întrebi, nu te costă nimic. Nu o să-ți ia niciun avocat bani că l-ai întrebat cât e onorariu pentru problema ta. Mhm. Nici dacă ar vrea, n-ar putea. Nu o să-ți ia, pentru că tu poți să-i trimiți un e-mail și să-i zici, doamne, uite, am problema asta, îi descrii în 2 cuvinte, cât mă costă. Ok, poate omul ăla o să aibă nevoie de niște detalii suplimentare. Dacă nu e o situație extrem de complicată, mai mult ca sigur îți va spune, te costă atât pentru aceste servicii. Dacă e o situație mai complicată, s-ar putea într-adevăr să fie nevoie de o ședință de consultanță juridică unde să povestești un pic mai detaliat ca el să înțeleagă până să-ți spună un preț și cam care ar fi munca lui pe situația respectivă. Dar să întrebi, nu te costă nimic în primul rând și în al doilea rând, dacă vei înrăutăți lucrurile încercând să le faci singur, sigur te va costa mult mai mult. Drepturile de autor pe muzică în România, cum le vezi? Funcționează sau e haos? Funcționează dacă știi ce ai de făcut, dacă nu știi ce ai de făcut, e haos. Asta ca să spun așa pe scurt, pentru că tuturor li se pare, cred că mai degrabă că e haos. Dar e haos pentru că nimeni nu face lucrurile când și cum trebuie făcute sau foarte puțin le fac așa și automat, cum ziceam și mai înainte, după ce piesa e lansată și bubuie, toată lumea începe să aibă pretenții. Ori dacă actele ar fi fost depuse de la început, haosul era zero. Lucrurile se rezolvau, piesa era înregistrată, toată lumea își primea banii conform actelor. După încep discuții, dar stai că eu am scris 2 cuvinte în plus, dar strofa asta e a mea, dar eu am făcut mixul sau eu am făcut masterul, dar stai că am mai lucrat și eu și mai aduce aminte cineva că a mai scris și el ceva și atunci, da, normal, se creează haos. Kaby Lame și-a vândut identitatea pe aproape 1 miliard, cum am spus. Vi se pare smart sau... După cum ziceam și anterior, cred că depinde foarte mult de condițiile în care a făcut asta. Ar putea fi un deal extraordinar pentru el și din punct de vedere financiar și poate și din punct de vedere al notorietății, că uite, s-a creat o știre și acum oricum poate și puțini oameni care nu-l știau, că totuși e cunoscut, au auzit de el prin intermediul acestei știri, poate fi și ceva reckless, nesăbuit, dacă nu a stabilit condițiile clare și poate ar putea să se trezească cu imaginea lui, nu știu, niște ipostaze care nu i-ar conveni. Deci, totul depinde de termenii în care ei au încheiat acea înțelegere. Un lucru pe care ați vrea să-l știe tot artiștii din România sau antreprenorii sau creatorii de conținut în privința acestei sfere. Cred că nu e neapărat juridică treaba asta, dar lasă că nu o să mi se întâmple tocmai mie, e cel mai scump lasă de pe partea asta a dreptului, pentru că multă lume merge pe principiu că nu o să fiu eu tocmai ghinionistul. Am trăit din plin vorba asta și... Da, e o 100% vorbă de acord. românească autentică, care se aplică și aici. Aș vrea să-mi spuneți proprietatea intelectuală în România, sfera protecției proprietății intelectuale în România, într-un singur cuvânt. Da, cred că fragil e cel mai bun cuvânt care poate descrie proprietatea intelectuală în România, cel puțin momentan. Ați auzit și voi, ăsta a fost al 6-lea episod din podcastul Legea pe șleau, deci dacă ai învățat ceva, dă un subscribe, un share sau poți să lași și un comentariu pentru că ne ajută enorm să continuăm.